Salutare dragilor, eu sunt Iulia și vă urez bun venit pe canalul meu de YouTube. În clipul de astăzi vă arăt ultimele cumpărături pe care le-am făcut la Lidl. Am luat câteva produse tare faine și m-am gândit să vi le arăt și vouă. Totalul bonului a fost de aproape 270 de lei. Și haideți să vă arăt ce cumpărături am făcut, dar înainte de toate nu uitați să vă abonați la canalul meu. Primul lucru pe care vreau să vi-l arăt sunt acești muslitos de la săptămâna asiatică sau spaniolă, nu știu exact, a fost săptămânile trecute. Mie îmi plac foarte mult muslitos, sunt asemănători cu peștele. În general îi cumpăram de la Carrefour în bungă mare de 1 kg, dar de data aceasta am găsit și la Lidl și am zis hai să încerc să vedem dacă este vreo diferență. Tot ce trebuie să faceți este să-i prăjiți în baie de ulei. Nu știu dacă merg și la cuptor, nu am încercat niciodată, dar dacă ați încercat să-mi spuneți și mie, vă rog, în secțiunea de comentarii. Am luat de la Dulano un salam nobil. Este într-o cantitate foarte mare, aș zice eu, pentru un salam. Este un salam uscat, dar nu foarte, foarte uscat și ce îmi place la el este că nu are foarte multă grăsime înăuntru, adică se vede că are un conținut destul de mare de carne. Mai departe, am luat de la raftul de congelate aluat de pizza. Nu este prima dată când îl cumpăr. L-am mai cumpărat, am cumpărat data trecută un singur aluat de pizza și de data aceasta am luat două pentru a le ține în congelator. Mi-a plăcut foarte mult, se întinde foarte ușor în tava de cuptor și l-am făcut cu ce am avut prin frigider și a ieșit foarte, foarte bun. Este foarte gustos și chiar vi-l recomand să-l cumpărați și voi. Fish fingers am luat pentru cel mic. Copilul meu mănâncă pește, l-am obișnuit de mic și sper să-și păstreze acest obicei. Îmi plac foarte mult acești fish fingers pentru că sunt chiar din carne de pește, adică sunt din bucățele de filet de cod, nu sunt din carne tocată de pește. Dacă ați văzut, câteodată cumpărăm fish fingers și sunt din tocătură făcuți. Ei bine, ăștia nu, sunt chiar bucățele de filet de cod. Așa că îmi plac foarte mult, îi fac fie la cuptor, fie prăjiți în tigaie. Eu una mănânc orice fel de pește, îmi place foarte mult. Am găsit la reducere marca Pilos, aceste perle de brânză cu smântână. Reducerile la Lidl, la produsele care urmează să expire, este de 30%. Am luat 4 astfel de cutii și mi se pare că la Carrefour, sigur, la Carrefour, reducerea este de 50% la produsele care urmează să expire. Mai departe am luat tot de marca Pilos, orez cu lapte și cu un gem așa de cireșe și cu bucățele de cireșe. Mie îmi place foarte mult ca și desert sau îl consum la micul dejun. Câteodată la micul dejun prefer doar un orez cu lapte din acesta și o cafea. Și eu zic că e suficient pentru micul dejun. Mai departe am cumpărat orez cu lapte și ciocolată. Asta îmi place mai mult față de cel cu cireșe pentru că nu este la fel de dulce. Asta are o budincă de cacao, care nu este atât de dulce budinca respectivă pentru că are destul de multă cacao în el și îmi place mult mai mult. Acum să vă arăt unul dintre produsele mele favorite de la Lidl, această salată de ton cu orez de la marca Nix. Îmi place foarte mult. Are ton, orez, boabe de mazăre, porumb, morcov, foarte multe ingrediente. Este o salată cu de toate, aș zice eu. Este foarte bună. Au în această variantă cu orez. Aceasta este Mexican style și este puțin picant în cazul în care vă place să mâncați mai condimentat. Și al treilea fel este în stil mediteranean. Asta este ceva cu sos de roșii, dar dintre toate trei, mie cea mai bună mi se pare cea cu orez, așa că pe aceea vă recomand din suflet. Eu zic că merită să o încercați. Am găsit la reducere și șuncă de pui cu ardei gras roșu și o șuncă de pui cu 97% carne, simplă. Sunt niște pachetele foarte mici, care merg foarte bine luate la birou, la masa de prânz, împreună cu câteva feliuțe de pâine și câteva roșioare.
Am cumpărat și o șuncă din pulpă de porc cu 75% carne. Asta îmi place foarte mult la gust, merge foarte bine pe sandvișuri, este foarte, foarte gustoasă. Acum, pentru cel mic, am cumpărat 2 pachetele de șunculiță din aceasta de pirați sau șunculiță piticel cu 98% piept de pui. Îmi place că e fără adaos de fosfați și alte nebunii prin ea și celui mic îi place și lui în sandvișuri. Acum, pentru ronțăială am luat 2 pungi de pufuleți cu brânză de la Snack Day. Sunt foarte gustoase, într-adevăr, dar au extrem de multe calorii, așa că este bine să le mâncăm cu măsură. Dacă ați văzut clipul meu de săptămâna trecută, o să vedeți că eu, în general, mă uit foarte atent la numărul de calorii. Am luat și o cutie de măști. Am găsit o cutie cu 30 de măști, nu mai aveam și am zis că trebuie să cumpărăm. Sunt măști simple, medicinale, 30 de bucăți. Am cumpărat și câteva iaurturi de la Activia. Sunt foarte gustoase, sunt cu musli, sunt puțin dulci, dar nu exagerat de dulci, ajuntă la tranzitul intestinal. Mi se par ideale pentru gustare sau pentru masa de dimineață, iar acestea sunt cu piersici. Îmi plac foarte mult acestea pentru că au bucățele de fruct înăuntru și mi se par foarte, foarte gustoase. Deci nu este gem de piersici, sunt chiar bucățele de piersici. Pentru cel mic am cumpărat de la Solevita suc de portocale cu paiul. Îi place mult, ca oricărui copil. Și este gustos, am gustat și eu și mi se pare un suc foarte bun la gust. Bineînțeles că am luat și banane, pentru că la noi se consumă foarte multe. Am luat destul de multe, se văd și aici pe ecran că sunt mai multe față de ceea ce am eu în mână. Le-am luat mai verzi tocmai ca să se coacă și vor fi numai bune de mâncat. Soțul meu și-a luat aceste pastile efervescente cu magneziu. Eu nu consum așa ceva, dar el își mai face, probabil pentru oboseală, să-și mai revină. De la Pilos am luat smântână cu 12% grăsime, am luat o găletușă mare. În general cumpăr smântâna la găletușă, pentru că o folosim la paste sau la ciorbițe sau la sărmăluțe și prefer să cumpăr în cantitate mai mare pentru că se mănâncă. Am luat și niște struguri, arătau foarte bine, sunt struguri fără sâmburi. Îi găsiți așa la caserole, negri nu aveau decât albi de data aceasta. Desertul meu cu ciocolată preferat este acesta de la Pilos, foarte, foarte gustos, seamănă mult cu Danet, are un conținut destul de mare de cacao, deci nu este extrem de dulce, așa ca să te leșine ca o prăjitură. Este foarte, foarte bun și vă recomand să-l încercați. Pentru sandvișuri am luat această brânză de sandwich feliată. Arată în felul acesta. Este foarte bună. Noi în general facem sandvișuri la Sandwich Maker și folosim câteodată această brânzică. Am luat și câțiva cârnați sticks. Este prima dată când îi cumpăr de la Lidl. Nu știu cum sunt. Sper să nu fie picanți. Nu-mi doresc să fie picanți pentru că am văzut că aveau și picanți. Ăștia sper să nu fie. Am luat și o punguță de salată. Îmi place să folosesc salata pentru sandvișuri în lipie sau cu omletă. Îmi place să mai consum. Am luat și un pui întreg pentru grill. Noi avem un aparat de la Selgro cumpărat în care facem puiul întreg și iese ca acela din rotiseriile Kaufland. De la raftul de congelate am cumpărat acești cordon bleu de curcan. Am încercat și nuggetul de curcan și acela nu mi-a plăcut deloc. Mi s-a părut foarte sărat și artificial așa la gust. Ăștia sunt un pic mai buni, mai gustoși. Am luat și o franzelă albă simplă, feliată, pe care o vom folosi la sandvișurile pe care le facem în general la Sandwich Maker. Am luat și lipie.
Cred că de fiecare dată când merg la Lidl și găsesc lipie, o cumpăr pentru că îmi place foarte mult. Sunt 10 lipii, le folosesc pentru sandvișuri. Chiar am folosit lipie și la Sandwich Maker și ies sandvișurile foarte bune și cu lipia aceasta. Și îmi place să mai pun și cu omletă și cu salată și mezeluri. Am luat croissante de la Mr. Choco cu 32% umplutură de cireșe. Acestea sunt cu umplutură de caise și mai au și cu umplutură de ciocolată. Sunt foarte bune, am cumpărat câteva. În general, soțul mănâncă destul de multe croissante. Mai departe am luat și câteva pulpe de pui pe care le vom folosi fie să facem un grătar, fie vom face un ostropel cu aceste ciocănele de pui. Am luat de la Perlenbacher bere Radler cu lămâie. Are alcool, dar cred că nu are foarte mult alcool. Sper să semene cu ciuc Radler. Acela îmi place foarte mult la gust. Mai departe, un alt produs preferat al meu de la Lidl sunt aceste conserve cu ton. Este o salată de ton cu sos de roșii, ceapă și mazăre, foarte gustoase, pe care le consum cu mare drag de fiecare dată. Am luat și câteva cutii de Pepsi, doze de Pepsi. Sunt 6 doze în acest pachet, le vom pune la frigider și vom bea seara așa câte o doză de suc. După ce am fost la Lidl, am trecut și prin Carrefour, am căutat ceva, o vopsea, dar nu am găsit și am găsit la raftul de produse care urmează să expire acest piept de pui, cu care am de gând să fac o salată, inclusiv cu salata pe care am cumpărat-o de la Lidl, și am luat această șuncă din piept de curcan de la Sisi, care îmi place foarte mult, la preț redus și aceasta, și cred că le voi folosi împreună cu lipie, cu salată, cu brânzica de sandwich cumpărată de la Lidl. Ok, cam astea au fost cumpărăturile pe care vreau să vi le arăt astăzi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem curând într-un nou clip. Pa, pa!